Următorul pas este să încerc să fac mașina mea să fie conectată la repozitorul meu de cod, astfel încât fișierele din mașină să pot să le versionez și să pot să le fac disponibile eventual unui alt programator. Și dacă mă uit aici în repo-ul meu, deocamdată nu conține nimic și am o serie de instrucțiuni. Primul lucru pe care trebuie să-l fac este să fac directorul de pe mașină să funcționeze ca un repo. Și voi face asta rulând git init. Mi-a dat un mesaj de succes. În esență, dacă afișez fișierele aici, văd că mi-a apărut un director ascuns. Este ascuns pentru că are punct în față, ceea ce este o convenție de Linux, care conține metainformații despre natura acestui repo, dar este .git. Dar repo-ul ăsta deocamdată este strict local. Asta înseamnă că nu va fi conectat la nimic remote, adică nu este serverul meu de Git, nu este conștient de existența acestui repo. Deci următorul pas va fi să îl fac să fie conștient. Înainte de toate ar trebui să am niște fișiere, dar am o problemă și anume că aș vrea ca acest director, Node Modules, să nu fie stocat în repo. De ce? Node Modules conține biblioteci făcute de alți oameni și dacă fiecare dintre programatori și-ar menține un Node Modules în fiecare repo, bibliotecile ar fi ținute de 1000 de ori și atunci ar fi o mare irosire de resurse. Și atunci, hai să discutăm un pic despre cum funcționează un repo. Păi, în momentul ăsta, directorul meu corespunde unui repo și pentru că el corespunde unui repo, orice fișier din el trebuie să fie tracked, fie untracked, adică fie să fie de interes pentru repository, fie să nu fie de interes. Dacă un fișier este în acest director, el trebuie să fie tracked sau untracked. Și dacă, by default, toate fișierele sunt tracked. Însă, ce voi vrea să fac este ca Node Module să nu fie tracked. Cum pot să fac asta? Păi pot să fac asta făcând un fișier aici care se numește gitignore. .gitignore. Și în el o să scriu Node Modules / Ok, și ăsta o să fie primul fișier pe care o să-l adaug la repo-ul meu. Deci vom zice aici, în linia de comandă, git add. Pot desigur să adaug cu o singură comandă fișiere multiple, altfel ar fi foarte anevoios de lucrat cu repo-ul meu, dar voi zice git add .gitignore. Dacă dau acum git status, o să-mi spună care este problema și îmi va zice ce s-a întâmplat aici. În primul rând s-a întâmplat că am un new file, care se numește gitignore, și că am o serie de untracked files. Fișiere nu sunt nici tracked, nici untracked, deocamdată trebuie să decid în privința lor. Și voi zice, primul pas este să iau aceste fișiere care sunt modificate numai la mine și să le pun în repo de cod local. Și modul în care fac asta este cu git commit. În momentul în care, pentru că trebuie să-mi dau seama ce a reprezentat fiecare commit, voi avea nevoie să dau și un mesaj, o descriere a acestui commit. Și pot să scriu direct în linia de comandă git commit -m added gitignore. Desigur, pe parcurs vom adăuga și lucruri mai complexe. Voi avea un mesaj de eroare care îmi spune că îmi lipsesc niște lucruri și anume îmi lipsesc niște informații de configurare globală, astfel încât să se știe al cui este acest commit. Și îmi și scrie aici ce ar trebui să fac. Git config -global user.email și voi zice andrei.toma@nextlab.tech. Și mai trebuie să-mi dau și numele. Și iarăși voi zice git config -global user.name da, și voi zice Andrei Toma. În momentul ăsta commit-ul ar trebui să funcționeze. Și a funcționat. Și dacă dau git status,
Voi vedea că în continuare nu sunt tracuite sau nu am decis în ceea ce privește celelalte fișiere, însă văd că nu mai apare aici ca new file git ignore. Și următorul pas va fi să ajungă modificările mele cumva în repo-ul în varianta globală, în varianta coordonată a repo-ului care este pe GitHub. Însă, deocamdată repo-ul meu nu știe ceea ce se numește un remote origin. Nu știe la ce URL ar trebui să se afle el global. Și văd că aici pot să am o serie de instrucțiuni suplimentare. Primul lucru este acest git branch. Ce se întâmplă aici este că un repo poate să mențină diverse versiuni ale aceluiași cod în același timp. Acestea se numesc branch-uri și se numesc branch-uri din cauza că arată ca un copac, adică dintr-un branch poate să iasă branch-uri suplimentare, crenguțe din crenguțe și tot așa. Și atunci întâi vom crea branch-ul main, pe ce a mers, și ce ne mai trebuie este să adăugăm acest origin. Git remote add origin și aici va fi un link la un repozitoriu. Următorul pas este să dăm push. Ce se va întâmpla la push? Păi dacă în momentul în care am dat commit am pus ceva local, în momentul în care dau push o să pun ceva în repo-ul central. Deci din repo-ul meu local voi împinge lucrurile în varianta globală. Aici vom da peste încă o problemă și anume ne va întreba un username, era Andrei NX, și o parolă. Și dacă îmi introduc parola, o să trebuiască să mă credeți că este corectă, o să văd că nu merge. Motivul pentru care nu merge este că GitHub folosește o formă de parole temporare și care se numesc token-uri. Și ne trebuie un astfel de token. Și ca să folosim un astfel de token, va trebui să mergem înapoi în GitHub, să mergem pe Settings, după care să mergem pe Developer Settings și să mergem pe Personal Access Tokens și să facem Generate Personal Access Token. Aici vom avea o descriere a tokenului. O să zicem test token, pentru că eu îl voi reseta după aceea. Va expira în 7 zile, să zicem. Voi avea aici, voi selecta că este full control over repositories, dar restul nu mă interesează. Și voi zice generate token. Mi-apare tokenul aici. Pot să-l iau cu copy-paste. Și să îl folosesc în loc de parolă. Deci voi da din nou git push. Din nou Andrei NX. Și de data asta voi da paste la token aici și totul va merge. Și dacă dăm git status, vom vedea că totul a mers. Ce lipsește este partea de a decide cu restul fișierelor. Haideți să decidem și despre restul fișierelor, să zicem că vrem să facem push la tot în afară de acest .code sandbox. Și atunci vom adăuga la git ignore .code sandbox vom da din nou git commit cu un mesaj Acum, dacă dăm git status, vom vedea că code sandbox a dispărut de aici, ceea ce ne permite să zicem git add punct. Asta înseamnă că vor fi adăugate toate fișierele și directoarele din directorul curent la repo. După care vom da din nou commit și vom zice initial source commit. Și dacă dăm git push, nu trebuie să mai zicem altceva, ne va întreba userul și parola și totul este în ordine. Și ca să verificăm, dacă dăm git status, vom vedea că totul s-a întâmplat cum a fost planificat.